Solstițiul de iarnă este punctul de cotitură al timpului. Este ziua de naștere a soarelui nostru iubit, un moment al noilor începuturi. Toată natura este pregătită să treacă peste granița anului. Solstițiul de iarnă a fost sărbătorit de strămoșii noștri din fiecare colț al pământului încă din cele mai vechi timpuri, de la babilonieni, greci, evrei, celți, daci și mulți alții. În funcție de emisfera în care locuim, vom sărbători acest moment al anului. Dacă suntem în emisfera nordică, vom sărbători în jurul datei de 21 decembrie, iar dacă suntem în emisfera sudică, vom sărbători în jurul datei de 21 iunie. Este începutul iernii și cumva acest lucru a fost important pentru toți strămoșii noștri. Avem acum cea mai scurtă zi și cea mai lungă noapte. Totuși, din acest moment, soarele se întărește și simbolizează moartea vechiului și, evident, începutul noului, nașterea noului, adică moartea vechiului an solar și începutul celui nou. Solstițiul a fost sărbătorit de peste 1000 de ani, aș spune eu poate chiar și mai mult. Cuvântul solstițiu provine din latinescul sol, care înseamnă soare, și sistere, care reprezintă a sta pe loc. În timpul ambelor solstiții, soarele pare să răsară în același loc la orizont. Pe tot parcursul anului, apoi, își face drumul său sacru prin toate constelațiile zodiacului. Anticii credeau că soarele a petrecut o parte din fiecare noapte într-o peșteră. Zeul soarelui se naște sau renaște la solstițiul de iarnă, la miezul nopții, când constelația Fecioară se ridică deasupra orizontului. Când vorbim despre energia sărbătorii solstițiului, ne putem referi la culoarea roșie ca și culoare de frecvență energetică. Vă voi spune astăzi o scurtă poveste a Egiptului antic, a zeului întrupat Osiris, care a murit și a fost înmormântat în timpul solstițiului de iarnă, chiar la miezul nopții. După miezul nopții, preoții au ieșit din templu anunțând: Fecioara a dăruit, lumina crește, și l-au arătat pe pruncul Horus, considerat de ei Osiris reîncarnat. Festivalul a durat 12 zile pentru a reflecta cele 12 luni ale anului și aceasta ar fi, de fapt, originea, simbolul sărbătorii creștine a celor 12 zile de Crăciun. Dacii, vechii daci, care aveau cunoștințe avansate despre astronomie, astrologie, cunoșteau cu precizie data solstițiului de iarnă. O dată foarte importantă pentru ei și în religia lor. Pentru ei această zi reprezenta lupta dintre lumină și întuneric. Era ziua în care divinitatea întunericului era cel mai aproape să pună stăpânirea asupra lumii. Așa că dacii contribuiau și ei la această luptă de partea luminii. Sărbătoreau solstițiul de iarnă și era marcat de ritualuri zalmoxiene, precum cel al focului sacru, menit să pregătească calea soarelui spre un nou început. Și era celebrat acum spiritul lupului alb ca spirit ocrotitor al neamului. Un totem care spun eu că dăinuie până în zilele noastre și care cred eu că ar trebui adus din ce în ce mai aproape de conștiința noastră. Vom face acum o scurtă trecere și prin alte tradiții din alte culturi legate de solstițiul de iarnă. De exemplu, în Vechea Britanie, vremea fiecărei zile reflecta luna corespunzătoare și prevestea cum va fi aceasta. În funcție de cum era vremea în acea zi, puteai să-ți dai seama dacă luna din respectivul an va fi abundentă, va fi secetoasă și așa mai departe. Regele Arthur, de exemplu, este identificat cu constelația Ursului, care hibernează iarna. Crăciunul, sărbătoarea din decembrie care celebrează nașterea lui Hristos, nu a existat până în secolul IV. Atunci creștinii au adoptat pur și simplu sărbătorile populare de solstițiu care cinsteau nașterea copilului divin, adică soarele. Focul, care este fratele mai mic al soarelui, a fost elementul reprezentativ pentru ei, așa că focurile erau aprinse la solstițiu pentru a încuraja soarele să se întărească și să înceapă lunga sa urcare până la mijlocul verii. Șamanii dansau în jurul focului îmbrăcați în piei de cer. Culoarea roșu, așa cum spuneam, era purtată pentru a da putere soarelui și creației ce urma să vină odată cu primăvara.
Înainte de a trece la ritualul nostru de solstițiu, haideți să vedem ce elemente din elementele naturii putem adăuga în această perioadă în spațiul nostru sacru sau pe altarul nostru dacă ai deja unul. Și în materie de plante îți recomand con de brad, lauri, crenguțe de brad, bineînțeles nelipsita salvie, care este absolut minunată în această perioadă, ciulini și dafin. Ca și culori vă recomand albastru, alb, vă recomand roșu, care să reprezinte focul, și argintiu. Iar ca și cristale, minunatul cuarț transparent este un element minunat care vibrează foarte minunat cu energia acestei perioade, rubin și citrin. Puteți pune o lumânare albă sau galbenă care să ardă în fiecare zi de la solstițiu și mai apoi, de Crăciun, poți să o așezi într-un aranjament, poți să o așezi pe masa de Crăciun sau oriunde simți tu în spațiul casei tale. Recomand ca fiecare ritual al solstițiului să fie făcut înainte de răsăritul soarelui. În energia solstițiului de iarnă pot avea loc vindecări foarte puternice datorită energiei minunate care curge acum prin acest minunat portal, așa cum ne place nouă să-l numim, și mulți aleg, de exemplu, în seara de dinaintea solstițiului să stea de veche și să stea de veche toată noaptea pentru a asista la renașterea soarelui. Iar în acea energie a renașterii se spune că și noi, oamenii conectați fiind cu toate aceste elemente, putem renaște. De aceea, astăzi vreau să vă ofer din inimă și cu drag acest ritual, un ritual al renașterii tale ca ființă și un ritual prin care poți să-ți faci realitatea să renască îndeplinindu-ți toate dorințele. Solstițiul este de asemenea un moment perfect pentru îndepărtarea blocajelor, a programărilor, atașamentelor, a credințelor care nu ne mai servesc și care ne împiedică să mergem mai departe pe calea evoluției noastre, în plan fizic cel puțin. În același timp este o oportunitate excelentă, așa cum spuneam, de a semăna acele semințe pentru tot ceea ce vrem să realizăm în cursul noului an și de a ne crea realitatea. Așadar, haideți să vedem ce elemente ne sunt necesare pentru acest ritual de solstițiu. Voi începe prin a vi le prezenta, după care vă spun și ce facem cu fiecare dintre ele și puteți găsi informația despre fiecare dintre ele mai jos în descriere. Și vom începe așa, cu 8 bucăți de hârtie și pe fiecare hârtie vei scrie o dorință, o afirmație, ceva ce ai dori să manifesti. Vei lua fiecare bucățică de hârtie și vei scrie pe ea ceva ce îți dorești să manifesti și îți voi arăta imediat cum. Vei avea nevoie și de 8 lumânări galbene sau albe. Galbene reprezintă evident energia focului, a soarelui, dar dacă nu poți găsi, la fel cum am făcut și eu astăzi, am recurs la lumânările albe pentru că ele sunt potrivite în orice situație. Apoi avem nevoie de ulei și îl am chiar aici lângă mine. Evident, acest ulei este ulei de floarea soarelui și nu întâmplător, cred că oricine are ulei de floarea soarelui în jur, nu întâmplător este ulei de floarea soarelui pentru că vorbim de energia soarelui, iar acest ulei este obținut din planta care este conectată cu soarele, pentru că noi așa învățăm să înțelegem și să trăim în simbioză cu elementele naturii. Iar acest ulei de floarea soarelui l-am combinat cu o foaie de dafin, așa cum vă spuneam, specifică și armonizată cu această energie, și cu scorțișoară. Eu am pus un baton de scorțișoară, dar puteți să folosiți și scorțișoară pudră, este absolut minunat, nu este nicio problemă. Apoi, dacă ai, să spunem, uleiuri esențiale, eu am lângă mine, o secundă, am lângă mine ulei de
tămâie, frankincense. Voi folosi acest ulei de tămâie, dar este minunat orice ulei, iar dacă nu-l ai, nu este absolut nicio problemă. Putem recurge la uleiul pe care tocmai l-am obținut din produse cu care cu siguranță vă întâlniți la fiecare din casele voastre, da? Însă, da, uleiurile esențiale au o energie absolut minunată. Poate ăsta este subiectul unui alt vlog, ele fac parte din viața mea și da, folosesc doTERRA. Asta am simțit eu, asta e energia potrivită mie și da, uleiurile esențiale sunt parte din viața mea, așa că sunt parte și din acest ritual pentru că au o energie absolut minunată, așa că eu astăzi voi folosi uleiul de tămâie de la doTERRA. Apoi, astea fiind spuse, o să mai ai nevoie de o panglică, un șnur, ceva cu care să poți face un nod, pentru că vom lega aceste hârtiuțe, cum spuneam, vă zic imediat cum. Și, nu în ultimul rând, o cutie mică în care la sfârșit vom pune toate aceste elemente la păstrare sau, mă rog, fiecare ce alege să facă cu ele. Așa că acestea sunt elementele de care avem nevoie. Deci 8 bucăți de hârtie, 8 lumânări galbene sau albe, uleiul combinat de floarea soarelui cu dafin și un baton de scorțișoară sau scorțișoară pulbere, un ulei esențial, eu am ales astăzi uleiul esențial de tămâie, panglici, ceva de legat cu care vom lega hârtiuțele și o cutie în care vom păstra toate elementele și da, poate pare puțin, mă rog, complicat, nu este deloc. Eu cred că toate aceste elemente le puteți găsi în casa voastră sau le puteți procura foarte ușor cu foarte puțin schimb de energie. Să trecem mai departe și să vedem cum dăm naștere acestui proces. Dăm naștere acestui proces, bineînțeles, conectându-ne cu soarele. Și vă recomand să începeți acest ritual dimineața. Dimineața, dacă se poate, înaintea răsăririi soarelui. Da, înainte să răsară soarele, este minunat dacă vrei să începi acest ritual, pentru că atunci se spune că energia este cea mai puternică. Ei bine, înainte de a începe ritualul, vă recomand conectarea cu elementul focului și o să vă las de asemenea, fie aici, fie în grupul Templul Preotesei, invocarea acestui element al focului. Și o vom face acum live, să vedeți cum se simte atunci când invocăm elementul focului. Și fă asta dintr-un spațiu de prezență, conectată la tine, poate chiar cu mâna în jos, pe pântec, pentru a fi cu atât mai puternic conectată la tine și la elementul focului. Invoc sudul și chem acum puterile sudului. Tu, cel care curăță, purifică și pâlpâie și dansează de pe pământ în cer, oferă acum căldură și siguranță cu flacăra ta sacră. Pasiunea și puterea se nasc din tine. Flacăra vieții arde adânc în mine. Tu, element al focului, lucrează-mi voința după dorința inimii și luminează-mi drumul începând de astăzi. Pășim pe calea mea. Mă aplec cu adâncă recunoștință în fața ta și te onorez. Împrumută-mi tăria, pasiunea și vitalitatea ta, iar eu le voi împărtăși celor dornici de adevăr și flacăra ta va arde și va crește odată cu noi. Namaste! Acesta este ritualul de invocare a elementului foc și eu îl fac ori de câte ori simt că vreau să creez ceva, că vreau să am mai multă pasiune în ceea ce fac, că vreau mai multă putere de intenție în ceea ce creez și așa mai departe, când vreau să încep ceva nou. Focul este elementul lui 1, da? Începutul, puterea, liderul, așa că îți recomand să folosești acest ritual al focului și această invocare nu doar atunci când faci ritualul pentru solstițiu, ci ori de câte ori simți nevoia de un boost de energie, de înflăcărare în a face ceva, în a duce pașii unui proiect mai departe. Și așa că, după ce am invocat elementul focului, putem să trecem la a ne scrie intențiile pe fiecare foaie. Avem 8 bucăți de foi, da? 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7. Iei fiecare bucată de foaie și scrii ceva ce-ți dorești. Eu o să vă arăt câteva din afirmațiile mele, pentru că, evident, poți să scrii o dorință, poți să scrii o afirmație, poți să scrii ceva ce dorești să materializezi și scrii pe fiecare bucată de foaie, pe fiecare bucată de hârtie câte ceva. Sau, dacă ai o dorință aprigă, da, pe care dorești să o materializezi neapărat și în care dorești să-ți pui toată energia, scrii pe fiecare bucată de hârtie de 8 ori aceeași afirmație, aceeași dorință. Eu recomand și așa le folosesc eu și la mine a funcționat în fiecare an de când îmi creezi realitatea, îți recomand cu drag să folosești formula de afirmații pe care ne-a oferit-o Niculina Gheorghiță, inspirată de la Joe Dispenza și Ramtha. Așa că eu am scris afirmația: eu sunt dintotdeauna bucurie. Și am această foiță, am împachetat-o și fiecărei foițe îi va fi atribuită o lumânare. Apoi am scris: eu sunt dintotdeauna jobul potrivit mie, de exemplu. Da? Am împăturit-o și acestei foițe îi asociez și ei o lumânare și vă arăt imediat și ce facem cu ele. Apoi eu sunt dintotdeauna bogăție fabuloasă. Am făcut și afirmația, o împachetez, o asociez unei lumânări și o așez acolo. Eu sunt dintotdeauna, asta de fapt am scris-o prima, sănătate radiantă, da? Și o împachetez și pe ea și o așez, o asociez unei lumânări. Și imediat vă arăt și ce facem cu ele. Acum, așează lumânările într-un cerc de la nord, est, sud, vest. Și te rog să respecti această ordine, da? Așezându-le în sensul acelor de ceasornic. Și poți să invoci aici Marele Spirit, Dumnezeu, Creatorul, Universul, maestri ascensionați, îngeri, arhangheli, orice simți tu și cu oricine rezonezi, poți să chemi aici și acum. Folosim acum uleiul de amestec cu scorțișoară, dafin și ulei de floarea soarelui și îmbibăm puțin pe lumânare, puțin pe foaie, puțin pe fiecare lumânare, puțin pe foaie și respectăm același curs, da? Puțin pe lumânare, puțin pe foaie. Minunat! Și dacă ai făcut asta, poți acum să folosești și uleiul esențial despre care vorbeam. Am spus că eu voi folosi tămâie și să picuri, poate pe deget, dacă nu vrei să folosești prea mult, și să pui pe fiecare foaie câte puțin ulei esențial de tămâie sau lavandă sau orice rezonezi. Eu recomand tămâia, fiind și un ulei specific. Vom aprinde pe rând, începând cu nordul, fiecare lumânare. Și aprindem lumânarea în partea de nord. Și dacă știi deja ce dorință ți-ai pus aici, sau dacă ai nevoie să-ți amintești, poți să o lași deschisă. Și te concentrezi pe flacăra acestei lumânări. Te concentrezi pe dorință. Și continui așa. Aprind această lumânare pentru sănătate radiantă și aduc acum sănătatea radiantă în realitatea mea. Eu sunt sănătate radiantă. Și vizualizează, simte această dorință deja împlinită și continuă așa cu fiecare lumânare. Contemplează și vizualizează ca și cum acel lucru pe care l-ai cerut s-a întâmplat deja. Continuă cu fiecare lumânare. Așa cum vă spuneam, dacă ai scris aceeași dorință pe fiecare hârtiuță, nu este absolut nicio problemă, continuă același ritual cu fiecare hârtiuță, spune afirmația, simte ca și cum deja s-a întâmplat, vizualizează-te făcând acel lucru și treci mai departe la următoarea lumânare până când ai încheiat cercul.
Și după terminarea afirmațiilor și a vizualizărilor și a tot ceea ce implică acest proces, doar vezi ce simt. Caută să vezi dacă îți vin răspunsuri, dacă îți vin mesaje, dacă primești anumite trăiri, senzații, dacă simți ceva special în corpul tău, dacă primești imagini, orice primești acum este bine primit în urma acestui ritual. Când simți că procesul s-a încheiat, că energiile s-au împământat, că ceea ce ai avut de creat s-a creat, poți să închizi cercul, să stingi lumânările sau, dacă alegi, poți să le lași să se stingă singure, sub supraveghere, evident. Și a venit momentul să închidem cercul și mulțumim oricui a venit în ajutorul nostru, fie că ai chemat Creatorul, fie că ai chemat îngeri, arhanghel, maestri și așa mai departe. Mulțumește-le pentru ajutorul, sprijinul lor și trecem mai departe să încheiem acest ritual. Îi face ca un fel de sul foaia de hârtie și poți să o legi cu, poate ai ceva mai subțire, și faci un nod sau o fundiță și o așezi în cutie. Atunci când ai terminat, să mulțumești, să închizi cercul și vezi ce faci cu cutia. Se spune că ea se păstrează până la următorul solstițiu de iarnă, undeva sub pat, pe altar sau într-un loc în care simți tu că te vei conecta la ea într-un mod detașat. Îți mulțumesc că ai fost astăzi alături de mine într-un vlog dinamic, ușor altfel, aș spune eu, în care am mutat camera de aici-colo pentru a face acest ritual. Vezi cum te simți, ți-l dăruiesc cu drag și pentru mai multe ritualuri și meditații te aștept pe grupul Templul Preotesei pe Facebook sau pe pagina mea de Instagram Ștefi Fru, unde postez diferite lucruri, ritualuri, mantre și meditații pe care noi zeițele le facem împreună. Iar dacă vrei să găsești aceste elemente, lumânări, cristale și plante sacre, te invit pe Galactic Nomad, pe site-ul Ascending Spirit, unde găsești cutiile noastre magice. Să ai o zi minunată și până data viitoare îți urez toate bogățiile și minunățiile Universului în realitatea ta fizică. Namaste!